Am fost întrebată de multe ori dacă se pot face și blaturi fără nuci sau fără fulgi de ovăz. Și sigur că se pot face. Și uite, aici avem o compoziție pentru un blat care se poate transforma, bineînțeles, și în bombonele. Dacă dorești, orice blat pe care îl faci, indiferent din ce este făcut, se poate transforma și în mici biluțe, bombonele. Aici am folosit făină de cocos ecologică cu o pudră de cacao ro și cu pastă din curmale. Din asta este făcut acest blat și un pic de sare. Dacă la fel vrei să-i dai o nuanță de vanilie sau rom sau orice gust, să zicem lămâie sau mentă, pui o picătură, două de uleiuri esențiale pentru uz intern. Blatul se ține foarte bine. Uite cum arată. Deci doar din pastă de curmale, pudră de cacao naturală și făină de cocos. Și această compoziție este foarte potrivită pentru un inel culinar de 18 cm. Asta înseamnă pentru 6-7 persoane. Se întinde blatul fără nuci, fără ovăz și peste el se pune o cremă pe care o faceți ori din caju, ori din avocado cu banană. Deasupra acestui blat, uneori eu mai pun și banane, un strat de banane, atunci când este vorba de torturile pentru copilaj, pentru că lor le plac mult bananele, am observat. Deci cam așa arată blatul, se ține foarte bine. Este un blat din 3 ingrediente care se face foarte simplu și foarte ușor.